Salutare lume și bine v-am găsit la al 5-lea episod de Skyblock. Iertați-mă că nu e al 7-lea, pentru că celelalte nu știu cum s-au șters. Toate erau faine, însă să continuăm. Am terminat casa, este foarte faină, uitați din exterior cât de arată exact la fel ca cealaltă, numai că e un pic în miniatură. Urcăm și am pus un etaj aici, vedeți, aici o să fie așa din table-ul. Și acum hai în casa la Cosmin. Suntem în casa la el și el n-a terminat încă. Mai are un pic acoperișul. La sfârșit o să votați prin comentarii dacă vreți a cui casa este mai frumoasă. Și i-au dat ce troll și-a făcut Cosmin singur. Ce troll a făcut? Nimic. Și-am furat 2 lemne. Și acum mă duc să-mi fac. Așa. De ce naiba? Poate fac man, de ce l-ai mutat invers? Ce? A, nu, așa. Mi trebuie mie puțin. Da, merge, stai așa. Ok. Vezi rare 176? Dă-te pe la el să vezi cum arată insula lui. În secunde că eu coborâ. Oare mai am mult de făcut aici la casa asta, că am de schele făcute. Bă, dar craft, unde-i ironul nostru? A, am bucată. Mai îmi trebuie una. De fapt, Că termin și eu casa oameni buni. ești un gușter neputincios. Înci. Haide. Așa m-am uitat. Nu aș vrea să spawnez aici, să mai spamez. Ce fel să vede casa afară. Vreau să încerc ceva ce nu era în imagine, dar nu cred că o să-mi iasă. Tot un cub este aici, man, și nu-mi place. Poftim? Nenec. Facem și mie niște garduri, te rog. Ce culoare? De oak din asta. Albi sau negri? De care de oak sunt o grămadă, toate se cheamă oak. Bun, dă-mi... Albi? Nu este așa, mă, cum am eu la casă, mă. Albi, mă? Da, mă. N-am le. Hai că-ți dau eu, da. Am niște treabă.
Vino să-ți donezi și ție lemn, măi. Țâc, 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 țâc. Și nu e bine. Mersi. Mersi. Uite și aici. Ce faci să vezi așa? Termin acasă. Vine acum să... Ce fac? What the fuck, ia? Hai cheamă pe unul că o să iei de winner. Ce vrea cel violator, măi, de la mine? Ia de murim de frică. Cred că ăsta are item șantate, bă, nu te duce. Tu ești mai nebun de felul tău. Cum zice Max cel de mai nebun de felul tău. Să mai trebuie pus odată. Gata, șeful, am făcut și asta. Nu e bine așa. Gata, acum poți să vii că am terminat acasă. Dar am terminat și eu. Asta. Hop, hop, hop. Și vine acum să văd ce-ai făcut. Șeful deschide ușa. A, pus un gardier. Mamă, e și ceva în ea. E, și în comentarii veți vota apoi ca să arată mai faină. Atunci am muncit mult la ea. Și eu, dar el a depus o treabă mult mai grea ca mea. Votați care casă e mai faină și... Așa, bun. Mâncăm acum niște pâiniță. Stai că tot n-am terminat acasă, trebuie să-i pun aici deasupra. Stai așa. Și noi ne-am terminat casele. Acum atunci cine pune pentru viitor? Nu știu. Facem o cameră acestor. N-ați văzut nimic, da? Cam atât pentru episodul de azi, bun. V-am arătat tot ce era fain pe insulă. Suntem la episodul 5, cred, da, 5. În episodul 6 o să mărim insula și o să facem o cameră a chesturilor.
Nu știu ce o să mai facem. Noi întâi data viitoare, banele erozi.